Salutare, dragilor! În episodul de astăzi o să vă dezvălui o decizie importantă pentru proiectul casei noastre pasive, Acasito. Am ales să construim cu tehnologia ICF de la Isodom. După cum vedeți, o să vă spun de ce am luat această decizie, costurile din oferta primită de la Isodom, ce am comparat și ce avantaje am găsit pentru noi față de construcția clasică din cărămidă sau BCA sau alte tehnologii, pe lemn, SIP, CLT sau structură metalică. Nu suntem experți în construcții, iar ICF ne-a salvat timpul, nervii și bugetul. Haideți să vă explic detaliat. Am eliminat rapid lemnul și sipul din cauza rezistenței slabe la incendiu și umiditate. În România, unde avem variații mari de temperaturi, riscul de fisuri sau mucegai e mare. CLT-ul e superb, dar prețul ne-a dat gata. Structura metalică are probleme mari cu punțile termice. Ai nevoie de izolație suplimentară, iar asta complică totul. În plus, îți trebuie echipe specializate, care știu ce fac și au experiență. De asemenea, și echipele ce vin ulterior trebuie să știe ce să facă. Sau să știi tu să îi îndrumi sau să îi urmărești. Dacă nu te pricepi, trebuie să apelezi la consultații, care iar te costă. Din păcate, nu avem cum să controlăm vremea pe parcursul șantierului, iar pentru construcțiile din lemn contează mult și acest aspect. Să fie clar, nu zic că aceste tehnologii sunt proaste, depinde foarte mult de nevoile tale. Toate tehnologiile sunt bune dacă sunt executate corect. Și într-un final, trebuie să te ții cât de cât și de bugetul prevăzut. Pentru asta trebuie să ai cât mai puține situații neprevăzute și riscuri. Pentru noi, după ce am pus totul pe hârtie, am rămas cu două opțiuni. Construcția clasică din cărămidă sau BCA și ICF. Ambele sunt extrem de rezistente, durabile și ambele suportă foarte bine greutatea, vântul și cutremurile. Diferențele au fost mai mult pe partea de timp, echipe și risc. Pentru ridicarea structurii casei izolate, am făcut următoarea comparație între cărămidă sau BCA și ICF Isodom. Pe partea de echipe, ai nevoie de mai multe echipe specializate pe zidării, termoizolație, hidroizolație, tencuiel, precadre ferestre, etc. Izolația adăugată ulterior poate avea un risc de punți termice dacă nu e făcută cum trebuie. O singură echipă ridică structura izolată a casei, izolația și cofrajul sunt integrate, deci nu mai faci termoizolație ulterior, se ridică în același timp. Pe partea de timp de execuție, avem un timp mai lung până la structura finală izolată, cu pauze între etape, luni de zile, poate chiar mai mult. Montaj rapid și structură finalizată în termen de câteva săptămâni, nu luni. Știe exact cât ar trebui să ia fiecare etapă. Pe partea de riscuri, ai multe puncte unde se pot pierde bani și timp, greșeli de execuție, pauze între echipe, coordonare slabă, ai multe faze de verificat. Proces standardizat, controlat și pentru noi a fost ușor de înțeles și urmărit. Consultanță eficiență energetică. Consultanță contra cost minim 10.000 de euro, inclusă gratuit de la Isodom. Noi nu suntem din domeniul construcțiilor, nu avem experiență în gestionarea unui șantier mare și nici nu aveam prieteni sau rude care să fi construit o casă și să ne recomande echipe bune. Asta însemna un risc uriaș de țepe de la muncitori, greșeli mari de execuție care costă mult să le repari, deci buget dat peste cap, timp pierdut între fazele construcției. Pentru noi, timpul și simplitatea au fost decisivi. Cu cărămidă sau BCA aveam nevoie de minim 3 echipe diferite, fiecare cu propria lor listă de probleme. ICF a venit cu un singur constructor care ridică structura izolată și montează totul rapid. Cu ICF Isodom am primit o singură echipă specializată care a ridicat toată structura izolată, termene clare pentru fiecare etapă, ridicarea casei în timp scurt, teoretic e săptămâna și etapa, consultanță gratuită încă din faza de proiectare. O consultanță pentru o casă pasivă costă în mod normal peste 10.000 de euro. Sau, cel puțin așa a fost oferta primită de noi în 2024. Probabil că acum în 2025 e și mai scump.
certificare de la Passive House Institute pentru elementele Isodome folosite, deci știm că respectă standarde înalte și nu ne-am bătut capul cu alte verificări. Un cost total bun pentru o casă pasivă, comparat cu alte soluții clasice, fără țepe de la muncitori sau materiale, totul e standardizat, de la grosimea peretelui până la cantitatea de beton. Pentru noi a fost ușor de urmărit, știe exact unde se duce fiecare ban și, foarte important, am înțeles ușor ce trebuie făcut. Pierderi de materiale mici. Vă arăt ce costuri am primit pentru casa noastră după ce proiectarea a fost gata. Cei de la Isodome oferă costurile finale pentru elementele Isodome folosite, costuri estimative pentru restul de materiale, beton, fier, izolație fundație, lemn acoperiș, plus izolație și alte materiale mărunte și balast. Și pentru manopera casei. Costurile oferite sunt pentru un perete exterior de 45 de cm, la o casă cu etaj aproape întreg sau mansardă înaltă de 2,25 metri. Dacă vreți să vedeți cum arată proiectul, vă invit să urmăriți episodul dedicat. Costurile pentru terase, compartimentări interioare nu sunt incluse, ci doar cele pentru structura casei izolată. Prețul materialelor Isodome și manopera nu se modifică pe parcursul execuției. Oferta a fost primită în februarie 2025 pentru casa noastră de 212 m² construiți și conține costurile în euro, fără TVA, și ajunge la un preț pe metru pătrat construit de 216 euro. Dacă adăugăm TVA-ul, avem următoarele: elementele Isodome 31.498, materialele adiționale 22.989, lucrări mecanizate 1.500 și manopera 22.000, obținem un total de 77.986 de euro, deci un cost de 368 de euro pe metru pătrat. O să vă arăt pe parcurs, la fiecare etapă, cât ne-a costat totul și la final care a fost diferența față de oferta inițială. Dacă vreți mai multe detalii legate de proiectul casei, am un video dedicat. Pentru noi, liniștea sufletească a fost foarte importantă. Nu aveam cunoștințe în domeniu, nici pe cineva care să ne recomande echipe serioase. Știam doar că vrem o casă eficientă energetic, poate chiar pasivă, dar să o construim clasic era ca și când am învățat chirurgie din YouTube. Și chiar am urmărit mult timp influencerii din social media, din domeniu. Cu ICF totul a fost transparent. Preț fix, termene clare și, cel mai important, o singură echipă de gestionat. Nu 5 echipe care dau vina una pe cealaltă. Asta cred că a fost una dintre cele mai mari temeri. Am avut posibilitatea și de a discuta cu alți beneficiari ce au construit cu această tehnologie și ne-a ajutat mult să luăm această decizie. În plus, echipa Isodome garantează execuția structurii izolată termic la standarde de casă pasivă. Așa că pentru noi alegerea a fost simplă, după ce am pus totul pe hârtie. Mai puțin stres cu coordonarea echipelor, structură izolată rapid și corect, cu garanție, consultanță gratuită și cunoștințe pentru casă pasivă, risc mai mic de greșeli și costuri ascunse. Dacă și tu ești la început de drum și vrei să construiești o casă, studiază toate opțiunile. Informează-te, caută beneficiari și discută cu ei. E foarte important să ai toate informațiile înainte să iei o decizie. Voi ce tehnologie ați alege și de ce? Urmărește acest canal să vezi cum decurg lucrările pe etape și ce costuri am avut față de oferta primită. Abonează-te și lasă un comentariu cu întrebările tale. În videoul următor o să vă arăt cum am construit fundația. Până atunci, vă doresc multă sănătate, succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos!